România trebuie să revină românilor. Ajunge cu dictatura străinilor și a mafiei politice care ne-au vândut țara bucată cu bucată. Soluția? Un stat suveran și puternic, o economie națională sănătoasă, construită pe muncă cinstită și pe resursele noastre. Hrana, energia, pământul și bogățiile țării trebuie să fie în mâna românilor, nu ale corporațiilor lacome sau ale intereselor străine. E timpul să ne ridicăm și să reconstruim România cu demnitate, cu respect față de istorie, cu mândrie față de identitatea noastră. Un stat care slujește poporul, nu oligarhii. O Românie în care cetățenii sunt sprijiniți, nu umiliți. România merită respect, nu dispreț. România merită să fie a românilor, nu o colonie. Tu ce fel de Românie vrei? O țară în genunchi sau o națiune demnă și liberă?